Da, bună. Eu așa o trecut asta. Ce? Nu trebuie să iei acum. Iar unul vezi că nu știu n-am. Faci praf dacă stai de aici n-am. Te-ai făcut praf dacă ai stai de aici n-am. În apă? De la alta nu știu ce să dai seama că e din n-am, dar să stroiesc cu asta. Frumos. Dai seama câtă presiune are apa asupra organismului, când ajungi să faci contact cu el. Cum era organizat pe beton, să nu știu. La înălțimea asta. Tu sari în cap, faci o bortă și la... de pe mal, sari la un metru. Păi de sari la 2-3 metri, dacă de ambulanță. Pavel, nu știu care nu zicea l-am scos. Aveți dreptate că a făcut o oră moșă și ceva. Ai din ce ora că poți. Cât se pare așa, te jos, e berea. Pare, dar e lung. Acolo face roată, vaporul. Aici, e doar chineză. La caz poate mă mai ha? Nu sunt rechini jos. Ca e în avion, ha? Te mănâncă rechinași? Aici nu sunt rechini de mama lor. Nu aici? Da, și facă, sunt în larg acolo. Nu ne-a păsit rechini? Pe când se recută acolo. Ești la Intercontinentală și la putem? Aici, pe parc, nu. Dar nu știu că de la pula asta de la. Acum le spun la podurile astea. Podul n-am. Era Fort Bridge, nu știu. De la podul n-am.